Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Meu este Răzvan și azi o să vă arăt un tutorial cum mașina asta o să prindă câteva milioane la 1000 de ore, 10 miliarde, 15, nu știu. Eu am făcut-o și să dăm drumul la treabă. În primul rând, trebuie să o faceți ca mine, de exemplu. Dăm prima dată la gearbox. Gearboxul ăsta este așa. Ăsta trebuie să fie așa, normal. Și suspensia este așa. Ce trebuie să vă luați este așa. Nu dați bui, nu dați nimic. Ăsta numai așa. Trebuie să dați la o mașină de 950 de cai. Cum e la asta, știți, 950 de cai. Și apăsați acolo și pe aceea dați bui să vă pot efectua acest videoclip. Și eu dacă v-am putut ajuta, o să vă dau acum un skip să vedeți cum merge mașina. Intrăm pe online, cine mi-a pus numele ăsta, lasă-l așa. Și dacă puteți să mă ajutați și cu niște bani pe acest cont de car parking, dacă este așa, trebuie să dăm așa prima dată. Hai că deja au intrat în funcțiune ăștia de aici. Hai că trebuie să dăm aici. Mai m-am jucat de ceva vreme car parking, dar o să încercăm iară să ne jucăm. Vedeți, deja începe nebunia. Începe nebunia, fraților. Nu este nicio problemă. Vedeți, o luat-o razna și cam episodul nostru, cam asta o să fie. V-am pupat.